Hei, dragi prieteni, eu sunt Robert și astăzi ne vom juca pe Chibiz 20, episodul 2 și face din nou un draft. Îi dăm drumul cu formația 4-4-2, 4-4-2 varianta a doua, 4-2-3-1 varianta a doua, 4-3-3-3 și 4-3-1-2. Nu, 4-1-3-2, mă rog. Cred că o să merg cu 4-2-3-1 varianta a doua sau cu 4-3-3. Nu, mai bine merg cu asta ca să am și aripi. Și începem foarte bine cu Valverde, care e un super jucător. Martinelli, Neymar. Totuși cu Neymar e greu de făcut link, dar poate îmi pică un Mbappé atacant, să vedem. Nu avem atacant. Dar îl avem pe Iago Aspas și cu el pot să fac chemistry, pentru că l-am pe Valverde și da. Superb! M-a rupt Silver. Îl avem pe să în Premier League. Luăm și în sfârșit ceva să-i dea și lui Neymar acolo niște chem. Acerbi, îl iau pe ăsta că face cu Valverde și ceva din Spania. Jimenez, dacă e, ăsta arată foarte interesant și cred, nu, trebuie să-l iau neapărat pe Jimenez pentru că n-am chem. Ok, fundaș stânga. Renan Lodi, foarte tare. Florenții, da. Mamă, și Nelson. Cred că le iau pe Nelson. Și aripa dreapta, Messi 96. Bine. Îmi trebuie un mijlocaș. Neapărat. Luăm și portarul, un Oblak. Măcar nu mi-a picat nici. Să vedem. Da, și Langley. Langley e mai bun. Stai să vedem. Îmi scade, dar fac așa și avem și mai mult chemistry. Un portar. Mama, e oribil la portari. Ce avem noi? Să zicem asta, că poate văd eu ce fac în apărare. Totuși îmi trebuie un mijlocaș și un atacant. Pentru că nu sunt mulțumit cu Iago Aspas, adică totuși Mămunian mă ajută să băgăm aici și avem 186 până acum. O să vedem Parejo, Thomas de Jong. Thomas arată foarte bine. Îmi place că e și așa de Champions League. Dar cred că de Jong, nu, e același lucru. Iată Thomas. Și băgăm acolo. Dar de ce mi-l dă pe Haaland de la Salzburg? Că el acum este la Borussia Dortmund. Ok. Îl iau pe fratele Tevez, că îmi place de el. Îl băgăm acolo. Tevez atacând. Banega. Și Toni. Am nevoie de un fundaș central mai bun. Și Kroos e foarte tare. Și De Ligt n-are unde să joace. Deci. Dar nu, e prea bun, Și deja am un mijlocaș acolo, asta e. Iau pe De Ligt.
Pentru că e foarte, foarte bun. E mult prea bun. Și îmi trebuie un atacant neapărat. Uite, iarăși Holland de la Salzburg. Jovic. Îl iau pe Jovic, dar îmi trebuie un atacant bun din Spania. Un Diego Costa mi-ar trebui. Dar ce? Așa, un Diego Costa, cred că ar fi cea mai bună opțiune. Ia. Niciun. Deci toți, vedeți că toți sunt atacanți. Dar nu e niciunul în Spania. Dar ce? E jocul pro să-mi dea mie bine? Cum? Măcar, păi, capul meu e oribil. N-am atacant. Și acum am realizat că îmi trebuie și un mijlocaș. Bravo, Robert. Nu, dar las pe ăla. Și ultimul jucător. William Carvalho. E bun asta. Arată bine, dar și David Luiz. Ceva, vreun atacant. O să-l iau pe David Luiz. Și acum haideți să-i aranjăm. Este un draft foarte bun. 91, 89, nu. Îi aranjăm pe băieți pentru că vreau să fac ratingul puțin mai mare. Aici toți așa, bun. Asta așa. Da, cam așa arată echipa. Bine. Să vedem, 188. Destul de ok. Dan Draft League și sper să vă placă seria de drafturi. Pentru că o să fac în continuare. Dacă vă place. Super. A luat Lodi roșu. S-a accidentat Thomas. Perfect. Ok. Să vedem. Intră David Luiz pe Thomas și deja minutul 85. Superb. Passing. Yes, a înghicit și dăm gol. Gol. Bine. Doamne. Și șut aici. Gol. 2-0. Bine. 2-0 câștigăm. Bravo, Aspas. Cu Wolverhampton. Exit și da. Cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, un share și un subscribe. Eu am fost Robert și noi ne revedem data viitoare.